În iarnă, întrebarea cea mai frecventă era ce facem cu ramurile de la prun sau la pomii tineri în general, foarte, foarte lungi, foarte puternic crescute. Și spuneam eu acolo că din cauza condițiilor pedoclimatice, apă, sol, soi și așa mai departe, ca și la noi aici, vedeți cât umiditate este, hrană pentru țărna care am plantat-o și el este chiar lângă, iar rădăcina s-a dus undeva în zona sub acest strat de plante. Ei, și spuneam eu atunci așa că, da, facem scurtări, exact cum ne trebuie nouă, ca să putem să obținem niște ramuri de schelet viguroase, groase, adică din an în an să le construim noi, ca în momentul când intre la fructificare, să fie destul de bine consolidate, în așa fel încât să reziste și la vânt, dar mai ales atunci la fructificare. Fructele sunt foarte grele și atunci prunul se dezbină de undeva sau se frânge pur și simplu dacă are o curbură puternică, o arcadă destul de puternică. Și am făcut scurtări. În timp ce am scurtat noi acolo, spuneam așa, scurtăm acum, dar venim în verde și scurtăm lăstari care pornesc din partea superioară. De ce? Dacă nu vom scurta lăstare care pornesc din partea superioară, vom avea și la anul la fel alte creșteri. Și iată am ajuns acum la tăierea în verde. Spuneam că tăierea în verde este o operațiune care se face cu foarfeca, iar plivitul se face cu mână. Și aici noi avem de a face așa, cu tăierea în verde, adică venim acum și scurtăm lăstarii care am promis noi în toamnă, când am făcut scurtarea ramurilor. Deci ramura este partea lignificată care a crescut anul trecut așa cum este asta, poate nu toată lumea știe, iar lăstarii sunt cei care cresc în vara respectivă. Până când și ei se lignifică, se face așa și devin ramuri la rândul lor. Și haideți să vedem așa. Am scurtat partea superioară, una, două, trei ramuri principale, da? Și am mai scurtat niște ramuri secundare, adică ramuri de semischelet. Uitați aici, vedeți? Ramura asta este o ramură mai subțire decât ramura mamă și este formată ca semischelet. Și am scrutat-o și pe ea, că și ea avea 1,5 m. Asta avea mult mai mult, avea 2 metri. Și am scurtat toate ramurile, n-am lăsat una scurtată, una nescurtată. De ce am făcut acest lucru? Pentru că o ramură nescurtată, pe toată perioada iernii, își va consolida mugurii din partea superioară, iar cei de la bază îi va inhiba atât de mult încât nu vor mai germina în primăvară. Deci dacă facem scurtări de ramuri în primăvară, la ramurile lungi, viguroase, e posibil să nu avem muguri care spunesc în vegetație, pentru că ei s-au suprainhibat. Iar cei care sunt frumoși, plini de sevă și sunt pregătiți să pornească în evoluție, numai ce am dat jos în timpul primăverii. Asta e una la mână. Acum, haideți să vedem ce s-a întâmplat după ce am făcut noi aceste intervenții în uscat, în toamnă. Uitați aici. Spuneam eu că nu contează dacă lași mugurile către exterior, că nu totdeauna cel de pe exterior va fi cel care va domina. Și uite, în cazul nostru aici, un exemplu foarte clar, da? S-a întâmplat ceva cu el. Nu, s-a pus o pasăre probabil, l-a dat cu piciorul jos, după care a pornit alții mai de jos, ăsta de aici și ăsta de aici. Dar nu ăștia sunt cei care trebuie să conducă ramura asta de schelet mai departe, ci din ăștia doi, vedeți, mult mai jos. Ce facem acum? Coborâm cu ramura asta anuală, o eliminăm deasupra la lăstarul pe care noi îl alegem ca prelungire, da? Îl eliminăm complet. Vedeți de aici. Așa. Și acum ne alegem de acești doi lăstari, unul care să ne facă prelungirea acestei ramuri de schelet. Direcția cea mai bună este asta încoace. Asta este undeva mai lateral și mai în sus. Ce facem? Eliminăm acest lăstar cu lemn, vedeți? Cu tot cu lemn de aici. Stai să golim un pic aici. Vedeți? Eliminăm cu partea de ramură anuală. Să rămână acum doar acest lăstar de prelungire. Acum, acest lăstar a pornit în primăvară de vreme. Exact cum a pornit această ramură anul trecut. Și a crescut 2,5 m. Aceleași condiții are și acest lăstar. Și ne vom întâlni în toamnă cu o ramură anuală de 2 metri. Pentru a preîntâmpina acest lucru, noi facem tăierea în verde.
Și anume ce face? Facem o scurtare a acestui lăstar. Acum, când se face scurtarea acestui lăstar? Noi suntem acum undeva pe 24 mai. Eu am recomandat undeva la 1 iunie. Am făcut această filmare mai devreme un pic, ca și dumneavoastră să aveți timp să vă documentați. Poate în alte zone timpul este mai avansat, lăstarul este mai matur și sunt alte condiții. Dar condiția de bază este așa, ca lăstarul să fie oarecum matur, adică nu tot până sus. Partea bazală până unde vrem noi să facem scurtare, adică să aibă, uitați aici la baza frunzilor, acest lăstăraș, vedeți? Se vadă acest mugure la baza frunzei. Și de aici facem scurtarea. Dacă nu avem acest mugure și avem lipsă sau nu este matură frunza, este fragedă, înseamnă că lăstarul nu este pregătit să dea drumul la muguri să pornească în vegetație. Dar în cazul nostru facem așa, vedeți? Și de aici va porni un nou lăstar imediat în următoarea zi, va porni un lăstar care ce va face? Va duce în prelungire ramura de schelet. Dar puterea lui de alungire nu va mai fi așa cum ar fi avut acest lăstar, lăstarul mamă. Ce am obținut noi în situația asta? Am obținut așa, pe lungimea rămasă, ramura scurtată anul trecut în toamnă, s-au creat elemente de rod, vedeți? Aceste ramuri sunt elemente de rod care în anul următor vor fi pline cu prune. Acest lăstar scurtat se va garnisi și el la rândul lui, tot așa cu ramuri de rod, iar din partea superioară vom avea o creștere nouă pe care o vom scurta în toamnă dacă e nevoie, dacă nu în primăvară, în uscat, dacă nu mai avem creșteri foarte importante. Acum, ca să nu uit, vă spun așa, această intervenție se face la toate ramurile, și la principală și la ramura secundară, adică de semischelet. De ce? Pentru că dacă vom face numai la ramura secundară, să spunem așa, ea va rămâne cu o creștere limitată, pentru că scurtând acest lăstar, am spus noi, că reduce în creștere. Va rămâne cu creștere limitate, iar celelalte ramuri care nu le executăm tot în felul ăsta vor crește puternic și vom crea o asimetrie și ca formă și ca dimensiunea pomului. Și atunci facem la toate ramurile pe care le-am scurtat în uscat în toamnă, de nici facem tăierea în verde. Haideți să continuăm. Vedeți, ramura asta, am spus așa, este o ramură de semischelet. Am scurtat-o de aici și am mai lăsat o ramură către exterior, da? Ca să genereze elemente de rod, fără să mai urce în continuare, să concureze cu ramura mamă. Am făcut foarte bine, a pornit tot așa în creștere un lăstăraș aici, unul aici, cu asta nu avem probleme. Dar coborâm mai jos să vedem ce a făcut aici. Dacă ne uităm aici, vedeți, ramura asta este o ramură de semischelet, adică o ramură secundară, care vine să zgarnițească ramurile principale. Am scurtat-o noi de aici, vedeți, facem loc să se vadă bine, da? Am scurtat-o de aici și a generat doi lăstari, 1, 2. Această ramură, am spus mai înainte, era undeva la 1,5 m. Și acum noi ponderăm creșterea, da? Dar menținem și dimensiunea de creștere în armonie cu celelalte ramuri, adică și cu ramura de schelet. Nu o facem foarte scurtă. Și o scurtăm undeva de aici. Al doilea lăstar, ca și dimensiune, vedeți, care e sub nivelul lui, adică și următor lăstar, este de dimensiune foarte mare. Adică e posibil ca să intre în concurență cu el pentru că nu-i scurta și atunci îl vom elimina sau îl scurtăm la câteva frunzulițe să genereze alți lăstari să devină elemente de rod. Așa procedăm cu ramura scurtată în uscat. Cum am spus și mai înainte, acum de aici vor porni alți lăstari, dar nu vor mai avea aceeași vigoare ca și lăstarul care a pornit în primă fază. Bun. Mergem mai departe, uitați la ramura asta. Avem așa, asta e ramura principală, vedeți? I-am lăsat aici, am făcut o scurtare și a generat un lăstar 2. Ne alegem lăstarul de prelungire, pe care îl scurtăm și îl eliminăm pe cel concurent. Avem ramuri secundare aici, vedeți, 1, 2. La fel procedăm. Nu lăsăm acum lăstarul de la ramura asta secundară, da? Să pornească, să intre în concurență cu ramura mamă. Îl vom scurta din două motive. 1.
să nu crească în concurență și al doilea, să intre, să-și ia rol de mamă, să genereze elemente de rod, așa cum a făcut mama lui aici, vedeți? Așa, să facă peste tot și el. Avem aici alt lăstar, vedeți? Care, ce face? Pleacă din ramura mamă, ăsta este un lăstar care va deveni o ramură de rod. Ăsta lăsăm așa până la anul, să vedem cum se comportă, să vedem dacă îl transformăm într-o ramură de semischelet sau îl eliminăm complet. Aici avem o ramură, tot așa de semischelet, pleacă de ramura mamă, vedeți, de aici pleacă, vine încoace, crește frumos. Noi am scurtat-o de undeva, de aici, vedeți? Am scurtat de aici și am lăsat această ramură în continuare, n-am eliminat. Cu scopul de a genera elemente de rod în continuare pentru anul ăsta să fructifice. Acum ne uităm așa, a fructificat, n-a fructificat. Dacă n-a fructificat, mergem pe construcția acestei ramuri de schelet în continuare. Adică ce facem? Eliminăm această ramură complet, pentru că n-a fructificat, vedeți? Rămânem la dimensiunea mai joasă decât ramura mamă, vedeți? Lăsăm un lăstar către exterior, ca să crească în continuare, îl scurtăm și eliminăm concurenții. 1, 2. Și acum ce avem? Avem ramură de semischelet pornită de la bază de jos, încă una aici și ramura mamă. Avem o garnitură completă cu elemente de rod, ca anul următor să avem foarte multe fructe pe toată zona respectivă. Mai avem aici încă o ramură, vedeți? Tot așa, o ramură de semischelet, dacă ne uităm de aici, vedeți, pornită din ramura mamă. Același lucru. A plecat, a fost scurtată de aici în toamnă, a dat 1, 2, 3 lăstari. Lăstarul de sus pe care noi speram că o să pornească în partea asta, n-a pornit. A pornit lateral undeva în concurență cu ramura mamă. Al doilea a plecat către interior, al treilea, vedeți, ăsta de aici, ăsta de aici a plecat bine, către exterior. Și facem o scurtare acum de aici și o scurtăm încă o dată de aici, vedeți? Ca să facem o prelungire, să garnițească cu elemente de rod, cum s-a garnițit și mama lui. 1, 2 elemente scurte de rod. Dăm roată pomului așa să vedem ce mai avem. Ne oprim aici să vedem ce avem aici. Vedeți, asta e ramura de schelet principală. Asta este o ramură secundară. Este foarte bine dezvoltată, concurează ca și înălțime. Nu permitem acest lucru și ce facem? Scurtăm acum în verde, da? Scurtăm în verde, uitați aici, de unde ne convine nouă ca să subordoneze. De undeva, de aici să spunem așa, de deasupra unui element de rod. Deci, dacă considerăm că e foarte înaltă și așa, mai facem o scurtare de aici, da? Uitați așa, să plece ramura asta în coace de rod. Facem o scurtare, uitați, de aici. Și avem ramura de semischelet la nivelul ăsta aici. Aici avem ramuri laterale de rod. Nu umblăm la elementele de rod din ramura mamă. Venim mai departe, ne uităm să vedem ce avem aici. Aici este de fapt o ramură principală, o bifurcație, să spunem așa, a acestei ramuri de jos. Acum trebuie să facem în așa fel încât ramura asta de schelet să o tratăm la fel ca și pe sora ei, să creăm un spațiu între cele două ramuri alăturate. Și ce facem? Vedem, mergem în jos să vedem dacă are această posibilitate. Da, are această posibilitate, la rândul ei a format ramură de semischelet aici, vedeți, foarte bună, cu plecare către lateral. O lăsăm așa deocamdată și venim în partea superioară să vedem ce facem aici. Am scurtat noi de aici, în uscata asta toamnă, și a plecat un lăstar foarte frumos încolo. Și am lăsat și o ramură de fructificare în partea asta. Ne uităm ca să fie în simetrie cu ce avem aici, scurtăm lăstarul de aici, da? Ca să avem aceeași pornire și lăsăm ramura asta să fructifice în anul următor. Mai avem și aici o ramură pentru fructificare în anul următor. Da, și o vom lăsa și pe asta la fel pentru fructificare. Ce se întâmplă? Ca să arate pomul frumos, am putea să scoatem ramura asta de aici așa, să intre lumina nu știu ce. Dar, ce se întâmplă? Vom da posibilitatea pomului să facă creșteri puternice din nou, pentru că facem iar un dezechilibru. Nu are vegetație pomul și iar pornește în vegetație, iar crește 2 metri și așa mai departe. Bun, mergem mai departe, venim aici,
E ramură de semischelet asta, vedeți? Ramură de semischelet a fost tăiată, uitați, de aici. De aici. Și a pune lăstarul ăsta foarte frumos și care se va duce încă 2 metri. Nu se va duce pentru că noi scurtăm acum de aici. Și va trebui ca de aici spunească alt lăstar să crească mai întârzie și creșterea lui va fi limitată. Nu va mai fi aceeași ca și cum ar fi făcut-o lăstarul mamă. Și am ajuns la cealaltă ramură de schelet, da? Care a scurtat-o noi de undeva de aici. De data aceasta, mugurile care a plecat spre exterior lăstarul nostru este pe o poziție excelentă și ca în plan secundar avem acest lăstar. Îl vom elimina că e concurent, iar lăstarul care vine să dirigeze ramura de schelet în continuare, să-i dea creștere în continuare, îl vom scurta undeva de aici, da? Iar acest mugure va fi cel care va prelua comanda și se va duce undeva în lateral. Așa cum face și în zona asta acest mugure. Deci avem aceeași situație și în fața lui pe o poziție opusă. Și haideți să vedem aici la bază ce mai avem. Noi ne uităm peste tot, cum am făcut scurtări, nu am stat așa. Avem ramura asta de rod, vedeți, uitați aici, care este foarte lungă. Asta, dacă fructifică anul următor, se va frânge de undeva. Și o scurtăm, da? Dăm jos. Scurtăm. Avem aici un element care a plecat tot dintr-o ramură scurtată, care era lungă, vedeți? Tot așa uscat. Mai scurtăm o dată în verde. Aici este secretul ca ramurile să se potolească în creștere, să se garnisească cu elemente de rod. Aici, la fel, ramură de semischelet. Vezi? Ce facem? Are 1, 2, 3 lăstari. Pe care le alegem? Pe ăsta sau pe ăsta de aici pleacă lateral foarte orizontal, îl eliminăm. Ăsta are o poziție mai bună, care pleacă în sus și lateral, îl scurtăm să ne creeze alte elemente de aici, iar pe acesta îl lăsăm să devină o ramură de rod, așa cum a fost asta de aici mai înainte, care am scurtat-o noi. Ne întoarcem aici să vedem ce avem noi aici, da? O luăm așa, ne uităm de aici. Avem ramură de semischelet, avem un lăstar interior, îl eliminăm, concurentul, și scurtăm un lăstar care pornește în continuare pentru prelungirea ramurii de semischelet. Mergem mai să vedem ce avem. Avem o bifurcație de data asta. Vedeți că bifurcațiile acestea se fac în tinerețea pomului pentru a aglomera pomul un pic, să-l bage în sarcină, să intre pe rod. Dar pentru viitor nu sunt grozave. Mai ales dacă sunt făcute în partea superioară a ramurilor, a pomului, pentru că se aglomerează partea superioară, umbrește restul pomului, se degarnisește pomul la bază. De aceea eu creez aceste ramuri de semischelet în primă fază, primii 2-3 ani, 4 ani, până intre pe rod, după care eu vin și scot una din aceste elemente. Deci cum e aici, vedeți, eu după ce intre pe rod bine, voi încărca una din ele cu elemente de rod și cu ramuri de semischelet, garnisită frumos așa, iar una o voi scoate de aici, de la inel. Dar deocamdată lăsăm așa că pomul nu a intrat pe rod. Ce facem? Ne alegem la fel. Plecare lăstarul care ne interesează, eliminăm concurentul cu mâna sau cu farfecul și am terminat cu una din bifurcații, mai avem una aici. Facem aici o scurtare ca să facem o ramură de semischelet, da? O ramură de semischelet și aici stabilit vârful că vine în zona asta. Așa cum v-am spus la început, această lucrare am făcut-o ca urmare a primei intervenții făcute în toamnă, în uscat, atunci când creșterile sunt foarte mari și lumea nu știe ce să mai facă cu ele, că e posibil să dezbine vântul. Eu am făcut tutorial, o să-l aveți aici pe ecran și puteți să-l urmăriți, că este foarte, foarte interesant cum se procedează cu fiecare ramură în parte, că e principală, că e secundară. Și o să vedeți acolo ce am făcut acum în acest film. Mai bine dacă vedeți și filmul celălalt. Cam asta a fost tutorialul, Trofim este numele meu și vă mulțumesc pentru audiere. Rămâneți aproape, vin cu multe lucruri interesante. La revedere și succes pe toată linia!